este gust de șampă. N-au noroc, bă, să fii sănătos. La mulți Uuuu, vestivule! Nu te pui că bau cu gura, mă, ta. Și ia, mă, tu. De la spădele. Ia de la bătășul! Ia de la bătășul! Să vară, mama, că dau de la pedeu, rămâne în gât. Ia de bea. Hai, ia tu, hai, gata, lasă așa, foarte gata. Hai, mă, ia, mă, ia. Hai, ia, mă, ia. Hai, ia. Ia de la poară. Ia de la toată lumea, ia, ia. Ia de la toți, ia. Te mai uiți. Ia de la bătășul, mă. Dă și mie. La mulți ani. Alo! Cu sticla, mă, frate, sticla. Ei, acum. Noi am răbdat noaptea seara. Aia nu, măcar cu sticla. Cu sticla, Da. cu sticla. Cu sticla, da. Ia. Așa.